Este important să înțelegem că absolut totul în univers este alcătuit din energie și emite o anumită frecvență sau amprentă energetică. Frecvența se referă la tot ceea ce noi emitem, simțim și consumăm, inclusiv aerul pe care îl respirăm, apa pe care o bem, energia pe care o folosim, alimentele pe care le consumăm și emoțiile pe care le experimentăm. Tot ceea ce vine în contact cu noi devine automat parte integrantă din noi și din energia noastră. Descoperirile științifice moderne au demonstrat că noi oamenii suntem ființe vibrante de energie, învăluiți într-un câmp electromagnetic unic. Fiecare celulă, fiecare atom din corpul nostru emite și receptează energie, iar această interacțiune energetică este fundamentul vieții noastre și al întregului univers. Gândește-te ca la un post radio personal. Așa cum poți schimba canalul după un post radio pe altul, gândește-te că poți schimba palierul la care emiți. Poți să-ți ajustezi frecvența energetică în acest mod. Fiecare persoană emite o anumită frecvență, iar cei care se află pe același palier evolutiv ca și tine vor fi compatibili cu tine. Totuși, poți interacționa și cu cei de pe paliere superioare sau inferioare. Dar atunci când interacționezi cu o persoană care emite o frecvență inferioară, poți simți o incompatibilitate. Ceea ce spui sau faci poate fi în opoziție cu ceea ce crede, arată sau simte acea persoană. Pe de altă parte, cei care se află pe paliere superioare îți pot oferi ceea ce ai nevoie pentru a-ți depăși o anumită situație dificilă și pentru a evolua. Este important să înțelegem că fiecare dintre noi are propriul drum și liberul arbitru. Unele persoane nu vor fi deschise la sfaturi sau experiențe noi, deoarece preferă să rămână în zona de confort și să permită altora să le controleze viața. Aceasta este alegerea lor și este important să ne respectăm reciproc alegerile. Cu fiecare distribuire, cu fiecare comentariu și fiecare reacție putem ajunge la mai multe suflete care au nevoie de aceste informații și de sprijinul nostru în călătoria lor spirituală. Ajutându-i pe alții să-și crească frecvența energetică, ne ajutăm și pe noi înșine să creăm un impact pozitiv asupra întregii lumi. Împreună putem crea o lume mai conștientă, mai iubitoare și mai vibrantă energetic. Cu drag, Robert Iordan.